Salutare fraților, am revenit cu episodul 2 din The Beginner's Guide. Suntem aici în martie 2009 cu următorul joc făcut de Kodak. Ok, e totul alb, cu excepția acestei case. Let's talk about video game development for a second. Every video game runs on what's called an engine, which determines what the game can and cannot do. So in other words, the engine is a set of tools for game development. Ok, mi-a explicat că fiecare To joc make all of these rulează... games, Coda is using an engine called Source. Like all engines, Ok, el tocmai ne explica că orice joc rulează pe un engine, pe un motor cum ar veni, care îi spune jocului ce poate să facă și ce nu poate să facă. Iar aceste jocuri făcute de Kodak, toate rulau pe Source. Source has certain things that it does well, and it has certain things that it does poorly. One of the things that it does very well is boxy linear corridors. That's why so many of Coda's games are set in these large, flat, empty rooms, is just because he's working with what the engine does well. The tools available to the creator shape what kinds of creative work they're going to end up making. You might consider paying attention to the architecture in Coda's games, to notice how they seem to stem from an engine that's very good at producing linear, boxy corridors. Ne-am ajuns și pe mine? Asta trebuia să fac? Ok. Gen, a zis că de asta sunt atât de toate jocurile lui bazate pe coridoare sau chestiile astea, deoarece la asta se pricepe engine-ul cu care ai făcut jocul. Ok, nu pot ajunge acolo, deci o să ies. Deci el folosește engine-ul pe care ai făcut CSGO, Half-Life, CS16 tot. Am fost încuiați aici, deci nu mai putem ieși, super. Oare ce ar trebui să însemne chestia asta? Oh, ăsta e un lift. Ok. This prison, funny enough, in Coda's original design, the door stayed shut for a full hour before letting you go. If you don't mind, I think we're gonna skip that. This is something that he and I used to argue about a lot. You know, whether a game ought to actually be playable, whether it means anything if no one can get through it. And I would always defend that, you know, all this work goes into the game, why not make it playable and accessible? And so we just got into heated arguments over it, and there was one time that after one of these conversations, he went home, and a day or two later, he sent me a zip file entitled Playable Games that was full of hundreds of individual games, each of which was just an empty box that you walked around in and nothing else. Believe me, I played every single one of those just to find out if there was like a gag hidden somewhere. There wasn't. Ok, el tocmai ne-a făcut acolo să intrăm de bunăvoie într-o închisoare, gen să ne închidă în celulă fără să ne oblige nimeni. Și asta e uimitor cum ne-a convins să facem chestia asta, e ridicol, fără să ne dăm seama. Ok, iar astea 3 puncte care erau și la jocul de mai devreme. There's still no clear indication of what makes this puzzle so special that Coda is going to return to it over and over. But I promise I'll share with you my interpretation very shortly. Ok, e același puzzle ca și mai devreme. Și zicea și naratorul că nu știe de ce acest puzzle este atât de important pentru Kodak, însă ne va spune cât de curând ce crede el despre puzzle. Și
Și acum eu pot apăsa chestia asta. No! Cred că tocmai am băguit jocul ăsta plin de bug-uri. Oh! Asta e destul de inteligent cât să deschidă ușa dacă rămân acolo. Nu știu ce am căutat bug-ul ăla. Uneori e bine să cauți bug-uri, alteori e o idee foarte proastă. Here, Coda begins using a kind of dialogue system that he fashioned out of the engine's chat capabilities. Use the 1, 2, 3 buttons on your keyboard to respond. Ok. Ok, ne-a întrebat ce căutăm aici. Și noi am zis că am fost în închisoarea lor și am găsit asta. Și ne-au spus că asta este lumea de sus. Ai fost acolo. Asta este important. Și asta este important. A trebuit să trecem printr-un puzzle cu 2 uși pentru a ajunge aici. Ok, o să-i zicem că n-am trecut prin niciun puzzle. Nu știu, dar parcă aș vrea să-i mint. N-am trecut. Dar cum am ajuns aici atunci? Puzzle-ul este singura variantă. Ok, o să continuăm să le zicem că este încă o variantă. But please, you must tell me. Ok, trebuie să ne cere să-i zicem varianta. Este foarte important să ieșim de aici. Să ce e asta? Era aici și înainte? Mă, ok, ideea e că am ieșit pe altă parte, n-am ieșit pe unde am intrat. Ce? Asta e aceeași încăpere cumva? Was there a puzzle? Dacă și ăștia ne întreabă la fel, dacă a fost un puzzle pe unde a trebuit să trecem, pe care a trebuit să le rezolvăm. Ăstora o să le zicem că da. Da, ăstora o să le zicem că da. Ne întreabă dacă am văzut deja. Și ne întreabă dacă am văzut spațiul dintre cele 2 uși. I-am întrebat de ce ar trebui să-mi pese despre acel spațiu. Ok, a zis că vom afla în curând. Deci ar trebui să ne pese de acel spațiu dintre uși. And so we make one last descent down to the final floor of the level. Ok, și ăsta este ultimul, ne-a zis naratorul că acesta este ultimul nivel al jocului. Și am ajuns aici unde suntem. It's a lamppost. Okay, I can't tell you quite why, but for some reason Coda fixates on this lamppost. It's going to appear at the end of every single one of his games from here on out. Ok, de acum încolo această lampă va apărea la fiecare final de nivel de acum încolo.
Și nu știm de ce, dar ne va spune el ce crede. I think that up to this point, he's been making really strange and abstract games with no clear purpose, and maybe you can only float around in that headspace for so long. Because now he wants something to hold on to. He wants a reference point. He wants the work to be leading to something. He wants a destination, which is what this lamppost is. It's a destination. We're going to see it in the work as well. His games are just going to become a lot more cohesive, a lot more fully developed, with more of a clear idea behind them. And as we go, that idea will get clearer and clearer and clearer. Ok, tocmai ce ne-a explicat că el consideră că această lampă de la finalul nivelului respectiv reprezintă obiectivul lui în viață, cum trece prin nivele doar pentru a ajunge la ea, cum ar veni. Nivelele reprezentând evenimentele din viața lui. Eu cel puțin așa am interpretat ce a zis naratorul și mi se pare o idee destul de bună. Deja vrea o destinație unde să ajungă cu astea, nu doar să muncească pentru a... Vreau un punct de referință. Aprilie 2009. Jocul este conectat la internet. Cum mergem, putem lăsa notițe și să vedem alți oameni care s-au deconectat. Drăguță cameră, nu-i așa? Da, super! Nemaipomită, camera visurilor I'm sure mele. you can deduce this, but this game is not connected to the internet. All of the notes that you're going to see have been written by Coda. Da, This nu, was nu. actually the first game of his that I ever played. This was shortly after I met him at a weekend game jam in Sacramento, where I grew up. I saw him working on this very level, and it was just so different from anything that anyone else was doing. So right away I was like, I have to be friends with this person. In retrospect, I think I was probably a bit too pushy, trying to get his attention. I was over enthusiastic. But he was very gracious about it and very patient with me. And I cooled off eventually. Ok, ăsta a fost primul joc pe care l-a jucat naratorul de-a lui Kodak. A fost primul joc după ce s-au întâlnit și lui a plăcut. Evident, cum ne-a zis și naratorul, acest joc nu-i conectat la internet, toate mesajele astea au fost scrise de el. Cum poți bate acest joc? Nu primești puncte pentru asta? Și sunt mesaje dintre acestea peste tot, nu știu dacă o să stăm să le citim pe toate. Pot să mă arunc? Nu. Slavă Domnului că mă tenta un pic. Salut, zicea acolo. Feel free to skip over any of these notes if they're not doing anything for you. Nothing extra is going to happen if you read all of them. Asta ne-a zis. Either way, to me they convey a sense of loneliness. I see this person who's filled with thoughts and feelings and beliefs and has no way to express them except as scattered and unheard voices in a game that wasn't meant to be played. Ok, asta ne-a zis și el, că putem sări peste aceste notițe pentru că nu o să primim nimic de la ele. That in playing this game and seeing how alone Coda often felt, that we get to know him better and actually kind of connect with him. And I have to be honest with you, this idea is really seductive to me. That I could just play someone's game and see the Nu-l voices in asculta their pe head acel om. and get to know them better and have to do less of the messy in-person socializing. I could just get to know you through your work. I think this is why I always liked Coda's games so much, is because it felt like they let me have that connection. I felt as though he was inviting me personally into his world. And then I feel less lonely too. Ok, el aici își scria toate gândurile, cu toate că era singur, stătea singur. Nu știu care e faza cu toate astea, sincer. Pur și simplu scria chestii aici și a zicea și naratorul că e destul de ciudat cum omul ăsta trăia
în lumea respectivă și invitând naratorul să se joace aceste jocuri, îl făcea și pe el să se simtă mai bine. O să ne mai uităm din când în când peste acestea. Cine sunteți voi toți? Da, suntem cu toți aici. Acum. Ok, nu o să ne mai uităm peste ele, că deja am bătut jocul. Pot să mă arunc, chiar nu vreau. O plictisesc. Each of these games represents an idea that was on Coda's mind at the time that he was making it. Ok, la finalul acestui nivel o să vedem iarăși acel puzzle cu cele două uși și de data asta ne va spune iarăși ce crede el că reprezintă. Oricum, fiecare nivel pe care îl face reprezintă o idee din capul lui. Și acum ne explica el ce crede că reprezintă. And the puzzle is a way of closing the door on a previous chapter of his life before moving on to the next one. Ok, și el consideră că acel puzzle, când treci dintr-o încăpere în alta, reprezintă cum închide ușa unui capitol ce s-a terminat din viața lui, ce nu vrea să mai aibă legătură cu el și deschide ușa unui capitol nou din viața lui. Ideea e că cât timp ce cred eu acum, cât timp treci dintr-un capitol în altul, trebuie să stai în acea zonă neagră, unde totul este stricat, cum ar veni, totul este întunecat. Și nu știu dacă ați observat, dar nu te mai poți întoarce după ce ai rezolvat puzzle-ul. Nu mai poți trece de el. Să te întorci. In each of his games, after exploring a theme that, he might find difficult, Coda can then place this puzzle that he knows has a reliable solution. He understands exactly how it works, and so it gives him a simple mechanism for moving on. And because there's this dark area between the doors, a space between the spaces, before you move on, you get to pause. Just for a moment, a few seconds to reflect on and let go of the events that led you here. To step back and connect the pieces together. To grasp at that elusive bigger picture. Ok, și exact cum v-am spus, acum după ce am intrat aici, dacă apăsăm maneta, doar se închide această ușă, nu ne mai putem întoarce înapoi la un capitol ce s-a terminat. Și în această zonă cred că sunt amintirile lui sau ceva, pentru că nu știu dacă auziți, dar se aud niște șoapte pe fundal și e destul de ciudat. Încă se aud. Oh, mi-e frică să-mi bag picioare. Nu știam că e joc horror. Mașini de tipărit. Și exact aceeași lampă ca în fiecare nivel. Suntem aici să scriem ceva. Să zicem ceva repede. Wow, interesant. Foarte interesant. Okay, this one is it's gonna kind of just spin its own wheels Mi-a for a few plăcut minutes. titlul. Hang with it. O viață mișto. S-a deschis o ușă. Și cred că această zonă reprezintă perioada lui când a fost pe val, cum s-ar zice, când avea bani, când se simțea bine sau ceva gen. A dus acolo o casă frumoasă cu So, mașină. this is it, the whole game. And there's nothing that's particularly interesting about it. You just walk to the end of a hallway. Except, for some reason, Coda gets really fixated on this prison that has all of this modern furniture. And I don't know why, but he decides he needs to revisit this prison. He's gonna start over, use the same assets, turn it into something else.
Okay, cool. Here's version 2. Ok, asta e a doua versiune a jocului. Ok, ce să punem în mijlocul încăperii aici? Un sistem cu televizor cu sunet surround, un frigider sau o gaură uriașă? Un frigider normal. Ce întrebare e asta? Ce? Dar n-am cerut chestia asta. O imagine uriașă a unui cal, o mașină de spălat sau 10 cuptoare în linie pe perete. 10 cuptoare. Nu, alea nu-s cuptoare. Să iluminăm cum ceva. Camera. Lumina cerului. Da, lumina cerului. Dar nu o să-mi pună lumina cerului. Mi-a pus o lampă. Și o masă. Avem nevoie de o masă. Păi avem masă. Mesele au fost inventate în 1935. Asta nu cred. Asta cred că a fost inventată mai de mult. Mult mai de mult au fost. There's a bit more to this one, but still it's not really Ce? communicating anything. It's kind of just Ce s-a weird întâmplat? for weirdness' sake. Ok, mă simt ca în Ikea. Okay, he throws it out and starts over. This time he comes at the prison idea from a different direction. Ok, acum vedem aceeași situație a unei închisori. Cum din altă perspectivă, din afară. Ok, ce cred eu că e vorba despre acest nivel este că el se simțea captiv în propria viață luxoasă, cum am zis și mai devreme. Nu știu, eu cel puțin asta cred. Să dau click pe masă. Ok. Ok. Now... Și acum o să o pornim la loc. Ok. Sleeve. Nu știu ce înseamnă sleeve, sincer. O fi măsuța asta ceva? Sunt rafturi, ok. That's it. Într-o închisoare adevărată, calea în care vei evada va fi deschisă de acum. Trebuie să ne întoarcem la start pentru a ne întoarce în închisoare. Asta e destul de ciudat. Cel puțin eu nu prea înțeleg. And of course, now the table is gone and you can't begin the chain of events to escape. Here's a version where there are no bars, but you can't actually get to the well. And then a version where the inside of the prison is the outside and the outside is the inside. Let me just blink you real quick through a few more of these. I mean, he really unloaded on this prison idea. There's nearly a dozen of them. Personally, I think it's awful to watch this. To see a person basically unraveling through their work. And for what? Like, at what point do you just go, maybe there are game ideas other than this prison that I could be working. But Coda doesn't have that voice telling you to stop. That particular mechanism of defense against yourself. Without it, you just spiral. And so he keeps going and going and going and going and going. And then he hits on something. And he likes it.
Și And tot that's it. a He's făcut done. He variante de stops astea making prisons. This is până a the ajuns very la o last version variantă. of the prison game that he created. And the reason I think it works is that the prison is not actually in it. Ok, asta este ultima variantă a acestui joc cu închisoarea și partea care a făcut-o interesantă și care a făcut-o l-a făcut pe băiatul ăsta să rămână la această variantă a fost pentru că închisoarea nu a fost atât de evidentă, n-a fost înăuntru, adică așa. Ok. Deci e super interesant cum de la niște jocuri fără nicio chestie, doar trebuia să împușcăm niște chestii să mergem înainte, am ajuns la așa ceva, unde ai o grămadă de interpretat. Ne-am închis într-o cabină de asta de convorbit. Hello, e cineva acolo? Da, sunt eu. Sunt eu după ce ai evadat din acea închisoare. Tu ești eu? Deci și tu ai fost închis în aceeași It's a închisoare. conversation. And so this is what Coda wants, is to be able to talk to someone, to share what's on his mind, and to get some good advice from someone who knows. But the irony is that even in this scenario, you're still talking to yourself. You know, all of these Da, games so am far fost în are acea Coda închisoare, talking to himself. în acel labirint al mobilei. That I get out eventually. A zis că măcar e bine că știi că va scăpa. That's it, like to escape. I-am zis că de fapt încep să uit cum a fost în închisoare de fapt. Cât timp a trecut de când am ieșit din închisoare? Doar câteva minute, dar cumva sună de parcă nu s-ar fi întâmplat niciodată. What is the worst most Cum ai putea să uiți acest moment? Cum ai putea să treci peste un moment ca acesta? Păi, asta e chiar o întrebare bună, cum ai putea uita așa ceva? Păi, nu prea uiți așa ceva. Doar nu-l mai identifici. Stai, dacă tu ești eu, am primit un telefon, așa, asta e metoda în care am scăpat. Dar eu nu mi-amintesc să mă fi sunat cineva, deci o să apăs. Eu zis doar să fiu sincer. That freed you. Doar trebuie să fii sincer. Sincer despre ce? Exact asta trebuie să-ți dai seama în această... Exact de asta trebuie să-ți dai seama pentru a evada. Trebuie să îți dai seama despre ce trebuie să fii sincer. Astea chiar sunt niște sfaturi bune, să zic așa. I can see why he considers this a fitting conclusion to the prison games. After all of the obsession and frustration, just to be told by someone you can trust that things are going to be okay.
Wouldn't that be nice? Ne zici și ăsta naratorul, că ar fi fost frumos din partea noastră să zicem că totul So va what fi would it bine. look like if Coda wanted to make a game about talking to someone other? Ok, însă eu cred că cam asta a fost pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe și până data viitoare. Eu am fost Lolbrook și v-am salutat. Ciao!